Consiliul pentru Drepturile Omului al Organizației Națiunilor Unite a adoptat o rezoluție care a fost depusă de Organizația de Cooperare Islamică solicitând crearea unei, cităm, comisii de anchetă permanente. Se cere anchetarea Israelului pentru presupuse crime de război din timpul recentelor ostilități din Gaza. Israelul este acuzat că ar fi bombardat civilii palestinieni fără discriminare. Este important de remarcat faptul că, deși rezoluția a încercat să eticheteze Israelul drept vinovatul ostilităților, în mod neașteptat nu a condamnat atacul cu rachete îndreptat în mod deliberat către comunitățile civile israeliene. Acest fapt a atras indignarea mai multor țări europene care au votat împotriva acestei rezoluții părtinitoare. Este de asemenea important de remarcat faptul că, în timp ce Consiliul pentru Drepturile Omului al Organizației Națiunilor Unite a rămas fidel atitudinii sale anti-Israel, cel mai puternic organism al acesteia, Consiliul de Securitate, a oferit o cu totul altă perspectivă, ceea ce poate fi considerat fără precedent. Trimisul ONU în regiune a dat vina pe Organizația Islamistă Hamas pentru recentele ostilități. Ambasadorul adjunct israelian la Națiunile Unite a subliniat că Israelul nu consideră populația din Gaza ca fiindu-i dușman. Primul ministru Benjamin Netanyahu s-a întâlnit duminică la reședința din Ierusalim cu șeful Serviciului de Informații Generale egiptean Abbas Kamel și cu o delegație de înalți oficiali egipteni. Cei doi au discutat despre consolidarea cooperării dintre Israel și Egipt, precum și despre problemele regionale actuale. Întâlnirea a avut loc în timp ce ministrul israelian de externe Gabi Ashkenazi se afla la Cairo pentru a se întâlni cu omologul său egiptean Sameh Shukri și pentru a discuta despre o posibilă încetare a focului pe termen lung cu organizația teroristă Hamas. Este o primă vizită oficială a unui ministru israelian de externe în Egipt în ultimii 13 ani. Atât Netanyahu cât și Ashkenazi a făcut cunoscută cererea Israelului pentru repatrierea cât mai urgentă a cadavrelor celor doi soldați IDF și a celor doi civili reținuți de Hamas în fâșie. Oficialii israelieni și egipteni din ambele întâlniri au discutat de asemenea despre mecanismele și procesele pentru a preveni întărirea Hamasului și utilizarea pentru înarmare a ajutorului financiar promis de mai multe țări destinat proiectelor civile. O campanie de boicotare a produselor israeliene va începe pe 6 iunie timp de o săptămână în toate zonele administrate de Autoritatea Palestiniană și Estul Ierusalimului. Zeci de produse, inclusiv produse lactate, brânzeturi, apă minerală, gustări, cafea și dulciuri au fost deja scoase de pe rafturile supermarketurilor. Videoclipurile de pe TikTok care însoțesc campania arată proprietari de afaceri care elimină produsele israeliene de pe rafturi și încurajează boicotul. Pe produsele israeliene se aplică autocolante roșii cu cuvintele "făcut cu sânge palestinian" sau "acest produs finanțează apartheidul" și pe rafturi sunt plasate semne pe care scrie "știți că finanțați armele israeliene prin această achiziție" sau "știți că donați 16% la IDF". Activiștii din BDS, acronim pentru Mișcarea de Boicotare, Oprirea Investițiilor și Sancțiuni și Comitetul Național Palestinian, sunt în spatele campaniei și încearcă să profite de ultimul conflict cu fâșia Gaza pentru a extinde fenomenul de boicot. Surse din estul Ierusalimului susțin pentru TPS că aceasta este în principal o campanie mediatică, deoarece o mare parte din produsele israeliene nu au înlocuitori. Mulți comercianți se tem că boicotul va duce în cele din urmă la pierderi financiare pentru firmele palestiniene. Noul sondaj Lifeway Research, citat de CBN, a analizat datele bisericilor din 34 de confesiuni protestante și a constatat că aproximativ 3.000 de biserici au fost deschise în 2019, în timp ce aproximativ 4.500 de biserici protestante s-au închis. Așadar, au fost închise mai multe biserici protestante decât cele deschise în anul 2019, o tendință care se așteaptă să continue pe fondul restricțiilor de pandemie, care au restricționat foarte mult activitatea bisericii și a serviciilor religioase. Aceasta este o schimbare remarcabilă față de ultimul sondaj. În Statele Unite ale Americii s-a înregistrat o scădere cu 1,4% a numărului de biserici. Ed Stetzer, care a făcut parte din mai multe programe de plantare de noi biserici și slujește ca director executiv al centrului Billy Graham, a declarat că este clar că, cităm, plantarea bisericilor încetinește, iar numărul închiderilor crește. Mai precizăm că aceste cifre sunt relevante pentru societățile occidentale. Nu au fost luate în considerare viața bisericilor din Asia și Africa, unde situația este cu totul diferită.
Oh.